Salutare și bine ați revenit aici pe canal, pe Luț Videographer. Urmează o revizie la Transalpul meu. Așa că, înainte de tura noastră prin Balcani 2023, o să schimb filtrul de aer, uleiul și filtrul de ulei, o-ringurile dintre cilindri și, bineînțeles, cu ocazia asta și lichidul de răcire. Plus rulmenții de la roata din spate. Îi vom înlocui cu Turmax pe toți trei. Am ales să înlocuiesc rulmenții de pe spate preventiv. Ultima oară au fost schimbați în anul 2021 și de atunci am parcurs 30 și ceva de mii de kilometri. Alea 6303. Pentru că nu prea există acces să ajungi cu alte scule pentru a scoate rulmenții, apelăm la tradiționalul ciocan și cu o tijă. Mai una. De asemenea, și când vine băgat rulmentul înapoi în locașul lui, cu grijă, bătut pe buza exterioară. Atât. Aceeași procedură vine repetată și pe partea cealaltă. La rulmentul mare, cel de pe pinion, 6304, am avut acces la presă și a fost puțin mai simplă treaba.
Urmează înlocuirea filtrului de aer, am ales din nou marca Hiflo. Urechile de la carene sunt oricum rupte de foarte mulți ani, așa că pentru scoaterea rezervorului îmi este mult mai simplu pentru că nu mai trebuie să le demontez. Filtrul de aer avea aproximativ un an de zile, nu arăta rău deloc, dar dacă deja am fost în acest stadiu cu motocicleta desfăcută, am zis să îl înlocuiesc, pentru că nu ajungi chiar ușor la filtrul de aer. Următoarea operațiune este schimbul de ulei și filtru. Ce fainic uleiul ea. Uleiul încă arăta destul de bine pentru că nu aveam foarte mulți kilometri făcuți cu el, în jur de 5000 de kilometri, dar pentru că ne aștepta o tură de alți aproape 5000 de kilometri, am decis să fie înlocuit. Eu folosesc Eneos 10W40 sintetic de undeva din 2019 și am făcut de atunci aproximativ 60.000 de kilometri. Sunt foarte mulțumit, motorul toarce foarte frumos și cel mai important, schimbă vitezele foarte, foarte bine, e ușor de băgat și de scos din viteză. Următoarea operațiune este schimbul o-ringurilor dintre cilindri și înlocuirea antigelului. Recent am aflat, pentru înlocuirea o-ringurilor nu este neapărat necesară și înlocuirea lichidului de răcire, pentru că în momentul în care nu este deschis circuitul, se face vacuum și curge doar foarte puțin în momentul în care se scoate acolo la o-ring. Nu am testat personal, dar am văzut și eu la altcineva. Nu. Uite așa. Prima oară am înlocuit aceste o-ringuri dintre cilindri anul trecut, adică în 2022, dar atunci, neavând timp să aștept aproape 10 zile după cele originale, am pus ce am găsit, cum vedeți, cele verzi, și se pare că au ținut până anul acesta, când din nou am găsit licăreală la ele și am decis să le comand pe cele originale, 40 de lei pe set. Ca aspect sunt identice, dar probabil că diferă compoziția sau cine știe ce diferă la ele. Ideea e că acum sunt cele originale Honda. Procesul este la fel la ambele. Prima oară faceți într-o parte, apoi în cealaltă. Operațiunea este relativ simplă dacă sunteți două persoane și vă ajutați cu acele mici cleme. Mă refer la aceste ustensile, să aibă acea formă să puteți agăța o-ringul. Trebuie să lucrați foarte delicat, să nu fie ciupit sau rupt sau deteriorat. Este bine și indicat de lubrificat.
Ce să am nevoie de ajutor? Doresc să-i mulțumesc lui Cristi pentru că m-a primit în serviciul lui și am avut oportunitatea să fac toată această revizie și, bineînțeles, mulțumesc lui Tavi pentru tot ajutorul. Motocicleta este gata de drum și să-i dăm bătaie. Ne așteaptă 3 săptămâni de aventură. Dacă ați considerat util acest video, nu uitați să vă abonați, bineînțeles să lăsați un like, un coment și ne vedem în episodul următor.